cu afaceri, peste tot se încearcă acest amestec cu Isus și cuvântul. Dar Isus și-a spus părerea cu privire la aceasta. Tu ai păzit și eu te voi mântui. Dar acolo unde n-au păzit, unde este religie, acolo unde este legalism, păgânism, acolo unde este mamona, Isus spune: îți voi muta sfeșnicul. De aceea Isus stă și bate. De ce bate? De ce pastorul te întreabă tot timpul? Pastorul nu mă lasă în pace. Isus bate prin pastor și spune că locul lui l-a ocupat altcineva. Nu pastorul spune, Isus spune. De ce bate? Vreau să iau cina cu tine, spune Isus.